Deși susține că sondajele îi creditează cu șanse mari la alegerile locale de anul viitor, președintele executiv al PSD, Adrian Țuțuianu, recunoaște că acestea nu pot reprezenta o garanție a reușitei. Nu rezultatele din sondaje ne dau nouă garanția succesului. Aceste rezultate sunt, ca să spun așa, doar un punct de plecare, o evaluare a unei situații la un moment dat. Nici nu ne îmbătăm cu datele din sondajele de opinie. Secretomania referitoare la candidaturile pe municipiu și județ arată că ar putea interveni modificări până la data validărilor la centru. M-a întrebat cineva de ce nu le dăm. O să le dea conducerea centrală a partidului publicității după ce se vor stabili candidaturile și la nivel de județe și la primării municipiului reședință de județ. Președintele PSD Victor Ponta a anunțat într-o postare pe blog că USL a finalizat sondajele în toate județele. Datele nu sunt asumate însă oficial de către conducerea centrală. Socialdemocrații și liberalii din teritoriu s-au întrecut în a livra presei locale, fie oficial, fie pe surse, rezultatele sondajelor de opinie pentru a-și promova proprii candidați. Victor Ponta a declarat pentru presa centrală că sondajele interne USL vor fi făcute publice doar după ce vor fi stabiliți candidații și că liderii de filiale care au prezentat informații umflate pe acest subiect vor fi trași la răspundere.